Boala limbii albastre se extinde în județul Prahova. În special în zona muntoasă sunt probleme, fiind declarate deja focare în 14 localități. Ciobanii, dar și simpli gospodari care cresc animale, sunt îngrijorați, având deja decese în rândul ovinelor și bovinelor. A apărut în zonele montane, la stâni, prima dată în zona Slănicului, la 3 stâni, apropiate una de cealaltă, la 4-5 km, așa, unde s-a și confirmat boala. Aici, pe localitatea Vărbilău, la fel, două focare de boală confirmate. Așa, și continuă în fiecare zi să apară noi cazuri de boală. La Vărbilău, familia Stoica are aproximativ 100 de animale cu care își asigură traiul. În ultimele zile i s-au îmbolnăvit 3 oi și una dintre ele a și murit ieri. Oile a început vreo 2-3, una a murit. Îi faci tratament 10 zile cu antibiotic și degeaba. Că ele nu pot să mănânce. Are gura roșie. Da, și un timp se albăsește în timp, da. Dacă ele nu mănâncă automat, că pică jos, cu ce să rănească? Dacă îi lua picioarele sau altceva, putea să mănânce, trăia, dar așa nu. Le plângi de mil, că nu poate să mănânce. Ei se umflă limba și gura, deci ele nu are voință să mănânce, dar nu poate. Și deci ele slăbește. Pe o oaie costă 300 de lei. Una. Da, pe 75, vă dați seama. Sau o vacă, cât costă. De exemplu, cum am pe aceea albastru belgian, aia costă 4.000 de lei. Tratamentul făcut de veterinari nu are randamentul dorit fără vaccinare. Tratamentul este decât cel cu antibiotic și vitamine, minerale, tratamente locale cu albastru de metil, tratamente în regiunea bucală, dar nu face decât să amelioreze boala, ea nu este tratabilă, dar facem tratamentul pentru a se complica bacterian. La nivelul stânelor e mai greu de luat anumite măsuri. Ele trebuie închise pe perioada nopții și făcut de jur împrejur cu o plasă să nu mai ajungă insectele de la ora de seară până a doua zi dimineață, când ele ajung și în țeapă. Era pun un vaccin, dar văd că încă nu scoate nimic deocamdată. Îl făceați și stăteați liniștită? Da, stăteai liniștită. Și acum încă nu-i târziu, că mai scap din ele, dar așa pică cele mai multe cu lapte, care au fost fătate și au vomit. Da, am o mătușă de 90 de ani, dar a zis că ea așa ceva n-a pomenit. Am făcut tratament și degeaba. 3 zile, da. Da, a murit. Ar trebui să le facă un vaccin ca să putem să le salvăm. Dar din câte am înțeles de la doctor veterinar, că deocamdată nu are. Pentru asigurarea vaccinului necesar combaterii bolii limbii albastre la nivel național sunt necesare 50 de milioane de lei. În Prahova, în afara focarelor rezistente, sunt și alte suspiciuni neconfirmate. Până acum au murit 38 de animale și autoritățile speră ca odată cu răcirea vremii să fie stopată și răspândirea virusului.